Elena, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunosc subiectul investigație. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, cum găsești acest spațiu hipnotic? Fum. Toxicitate. Toxicitate. Mm. Ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Și mergem la 3 într-un spațiu prielnic pentru sesiunea de investigație de astăzi. 1, 2 și 3. Ne activăm protecția noastră. 1, 2, 3. Da. Astăzi vom investiga transformarea emoțiilor negative în pozitive. Mm. Probabil toxicitatea de aici Da. își are izvorul. Da. E o toxicitate foarte mare. Deci, sunt în fața. Sunt ca într-o cameră unde fiecare are toxicitatea lui. Mi s-a activat. Simt un gust foarte rău în gură de la anumite e emoția autosacrificiului. Da. În Și afară blochează fiecare emoție, blochează centri, așa zis centri, blochează vortexul, energetici. Mhm. da, blochează vortexurile, blochează câmpul original. Sunt puse ca amprente inverse pe, pe ființă. Deci, în dualitate. Ai spus de gust neplăcut. O emoție negativă are și un miros negativ? Are De, grăba. este și un sunet, la fel, neplăcut. Provoacă depresii și de-astea sunetele astea care sunt artificiale, trec prin cap și produc tipare cognitive, așa îmi vine, negative pe toate domeniile, societate, religii și distorsionează câmpul mental și produc uh, distorsiuni mentale și sunt problemele astea psihoemoționale. Da, au, închide capul. Se simte așa cum trec de la o emisferă la alta și zici că închide capul
și îl sigilează. Sigilează memorii, sigilează informație, sigilează câmpul ăsta de lumină. Și emisferele Și între ele? da, le închide prin capsula asta și de aia se îmbolnăvește, polarizează invers creierul, neurotoxicitate, produce neurotoxicitate în celulă. Și atunci se produc stările astea negative, mentale. Și în funcție și de programe, e diversiune negativă care e, cum îi zice, nu bipolaritatea, cealaltă care are mult mai multe emoții negative, pozitive, treci de la o stare alta și te transformi într-o stare. Ah, da, se simte foarte greu la nivelul capului. Elena, care este prima amprentă energetică pe care o emite un program destructiv în câmpul subtil? Prima este frica. Că e ca o strângere. Frica strânge totul. E ca o capsulă negativă, ca o cutie. Știi, tip Faraday, O care închide. emoție negative poate genera și alte emoții. Da, prima este frica, după aia de la ea, când se acutizează, e spaima, închide tot mai tare. Exact cum, știi, cu o lumină coboară, o, o steluță de lumină coboară tot mai jos în întuneric și știi cum îi se încetinește uh, Licăritul. glicăritul și viteza ei de luminare și de Mhm, mhm. fluctuație. Așa e și cu aici, e ca o capsulă. Um, Spaima e cea mai, văd că e cea mai dură. Bine, asta e terminală, spaima. Restul care țin de la spaimă, de la frică, um, aici trece către terminal și după aceea închiderea totală, după aceea trec la stările care de la frică, în partea asta văd că stările care țin uh, blocată lumina, că nu țin blocat sufletul în corp, țin blocat. Dar În funcție de ce program au instalat în sistemul softului din creier care a venit, karmic. unde se ancorează un program destructiv în structura complexă a sufletului? Prima dată vine ca program. Deci când nu e mintea, este o energie care închide lumina din corp pe o vibrație anume și frecvență. Și după aia bagă, în timp instalează știi, ca un punct care distorsionează în corpul uman, e un sistem energetic care are legătură cu dualitatea de creierul ăsta pus peste creierul, peste informația originală, matricea umană. Și aici se instalează. După aceea, după ce prima dată, că e vorba de când vine omul ca un bebeluș, vine și cu programe în soft adormite, în ritualurile care le fac părinții exact în prima parte.
a vieții, îi închide corul, îi închide energetica vibrație și să pune o pecete, pe anumite vibrație se activează, se pune mental, se activează din nou din trecut și în prezent, se updatează în mental programul și în timp știi cum îi face și de la părinți și de la societate în timp îl duce către experiența asta, să aibă anumite evenimente în viață care activează o emoție respectivă. Și așa se ține blocat. Și după aceea, în ultima fază, coboară pe corp ca o, așa zis, problemă fizică și boală. Ce procent din programele destructive sunt moștenite pe linii de sânge și care sunt create în viața actuală? De la 60 la 100% și reupdatate. Deci în funcție, nu în funcție pe ce sistem și pe ce program vine. Un procent foarte mare sunt moștenite. Da, deci sunt moștenite peste 50% până la 100% în totalitate. De aia se vede în societate că în timp, știi, se transformă uh, omul, să zicem, cu programe, cu sisteme, ceea ce sunt părinții. Ce a fost părinții, gândesc la fel, se comportă la fel, merg pe aceeași linie religioasă, pe aceeași linie a societății. Bine, da, aici, Arburile genealogice. genealogic, da. Bine, aici, fiind văd partea de carcase, este moștenire 100% genetica și cu programele, că așa sunt făcute, pe când sufletul văd că le updatează, adică mai scapă, mai are fluctuații, mai scapă de ele sau dacă merge pe o linie de conștientizare, pot să scape 100% de ele, adică să rupe de tot și taie și dizolvă, desface absolut tot. Dar asta sunt foarte rare. Dar la suflete se ajunge așa pe o linie normală de desfacere de programe sub 30% și pornesc spre ajun. De aia se schimbă societatea. Văd în schimbare, dar se aduce foarte mult, văd liniile astea care închid mentalul și sistemul de lasă prins. Adică nu mai poate sufletul să-l prindă un sistem de religii, de credințe și acum este tehnologia. Și atunci, fiind cu frecvențele astea opuse, opuse și tipic stărilor, undeva îi forțează, cum să zic, forțează, știi, un om când nu vrea să facă un lucru și totul face, și totuși îl face. Prin undele astea de frecvențe sunt forțați. E conștient de program, e conștient de sistem, dar totuși îl face. Și aici e vorba Ei, de îl, conștientizare. îl scapă de sub control. Da, Există o entitate sau o formă de conștiință arhetipală care se hrănește specific din energia unui anumit program destructiv? păi
În primul rând, de sistemul. Ai unitățile arhonice, le văd foarte mari, care s-au dezvoltat foarte mult pe acum, care polarizează undele mentale și consumă energia și sunt sistemele care conlucrează, sistemele vechi cu celelalte. Bine, aici în sistemul arhonilor intră multe entități, dar se mănâncă și energie separat în sistemele vechi și emoțiile sunt diferite. Și toți au, toate entitățile văd ca sisteme, să le descriu într-un fel să se înțeleagă, de specifice și programe specifice mentale care generează emoții și rămân în sistem, emoții și adicții care rămân într-un sistem din asta. Cum e specific adicțiile draconienilor, cu toate că mulți sunt conștienți că nu este bine, dar ce spuneam, rămân în același teoria o știi, dar nu poți să O aplici aplici. și celelalte. Și sunt sistemele religioase care țin de multe entități, fiecare cu de la reptilieni, Anunnaki vechi, Anunnaki noi, combinațiile astea, hibrizii. Și e sistemul cel ai arhonic, unitățile arhonice foarte mari, care sunt controlați tot de ei, dar nu știu, arhonii văd deasupra, ca o energie artificială care se auto-generează. Dar și entitățile astea mari nu prea își lasă controlul în ele și au pur și simplu sistemele lor. Dar văd că fără voința lor uh, sistemul ăsta artificial autogenerat deja începe să mărească. E ca o energie care se mărește, energia asta, sursă care tot o văd eu, care se mărește. Și le mâncă, chiar dacă nu le place și nu vor, dar le ia, le trage și lor le trage din sistemele de control energia. Că ajung să nu aibă controlul nici ei și să fie autodistruși. Numai sursa se poate, matricile și sursele se poate separa de ea, fiindcă sunt creație originală și în momentul când suntem separați de dualitatea asta, de emoțiile negative care le autogenerează sursa asta, atunci ne dezlipim de ele. Adică ne desfacem de ele, că noi avem, nu mai generez emoții negative. Te desfaci și de unii și de alții. Care este diferența de frecvență fundamentală între un gând toxic, autogenerat și o intruziune telepatică nocivă? E cam aceeași. Cam aceeași. Cam aceeași, că în primul rând intri în liberul arbitru și introduci programe negative și asta o fac însăși entitățile. Entitățile, sistemul care, prin intruziune nocivă și destructivă pe programe, că văd că ca o
Este o frecvență de lumină dreaptă care intră din fluxul ăsta și ție direct în sistemul programului negativ care îl ai și ți le activează tot mai mult. Îl citezi și îl activează. Practic, gândul toxic este tot o intruziune Da. Și o fac, telepatică. da, dar și o fac entitățile, fiindcă este programul forma, sistemul ăsta în carcasa corpului fizic pe celula uh, creierului reptilian și pe activitatea asta de, știi cum, meleu în alertă. Așa, și au programele bine stabilite și le introduc sub formă de impulsuri și tot ca o hipnoză vine. Impulsuri, informații sunt cuvinte cheie în societate și ale entităților, ale carcaselor și le spun fără, carcasele le spun fără să știe. Și unde cheie, undele astea care activează cerebral și iarăși activează acțiunea. Tot o așa zis o formă de hipnoză pe undele, că sunt aceleași unde pe care frecvente merg. Care este scopul suprem din perspectiva învățării sufletului al existenței unui program destructiv major? În primul rând, conștientizarea. Declanșarea conștientizării, da? Conștientizării, da. Adică să fii conștient de el. Să începi să-ți, deci începe să acceseze informații cu care să învețe să lucreze, să, să-l, să distrugă programul din, din sistemul, din sistemul corpului și corpul energetic și să purifice. Își alege o cale e ca și cum își alege, nu sunt toate la fel, își alege o cale prin conștientizare de a distruge programele negative. O Și modalitate, da? Un algoritm de da, da, o modă prelucrare, de transformare, mare, da. alchimizare. Da, în funcție de cu ce informație rezonează uh, ca suflet, ca matrice, ca ce este, ce este, ce este acel suflet. Cum se S-a aprins, deos... Mhm. s-a aprins ca o evantai de lumină și văd un corp când intră în lumina asta prin anumite sisteme care le recunoaște și se curăță de toate punctele astea negre și tot ce are în corpul fizic. Asta e, Cum văd. se deosebește o emoție negativă firească de supraviețuire de una cristalizată într-un program destructiv? Emoția iese la suprafață, aceeași emoție iese la suprafață, e specifică. Și programul e un sistem de emoții, mai multe, fluctuând. Și emoția asta din programul destructiv sau nu neapărat că este atât de destructiv, dar te păstrează pe o linie care mm, nu poți nici să conștientizezi, nici să, să știi, nici să te ridici, nici să te cobori. Că văd fluctuația asta. Și asta face
parte dintr-un program. Și asta e specific ca să înțeleagă cum este în programul religios. uh, Cum este religios și ritualurile religioase, obediență, vinovăție, spirit de sacrificiu, milă. Astea sunt care generează, astea sunt programele și care generează la un anumit flux în funcție de ce face acțiune, ea generează o emoție. Și asta face parte dintr-un program. Și este programul religios. Ce se întâmplă cu energia vitală a unei persoane când un program destructiv se activizează? Se dă energie în afară. Adică se mm, face breșă, cum s-ar zice, energetică prin câmpurile energetice, face o breșă, sparge câmpul în o breșă și se duce energie spre Anumit sistem de anumit sistem construit. da construit de entități, da. La ce nivel al copilului interior se ancorează cel mai frecvent sentimentul de nu sunt suficient de bun? Prima dată când vine în burtă și vrea să fie, deci când mama vrea să avorteze și ca și cum își dorește să vină în încarnare să se manifeste, să fiindcă are totuși un nivel de conștientizare, vorbesc la ce mă uit acum, că sunt nivele diferite, să se manifeste, să experimenteze, să-și experimenteze vibrația care aici o simte. Și când prima dată mama își spune și zice că n-ar trebui să păstrez sarcina și copilul, că mi-e foarte greu, că nu sunt pregătită, că nu uh, trebuie să-mi fac întâi Nu uh, sunt dorită. așa. Și atunci după aceea încep de când cu gesturi, prima dată de îmbrățișare. Când un copil, Lipsa, da, da, când sunt foarte mici și au nevoie de îmbrățișare, nu de mai mult, fiindcă este vibrația sufletului. Și în momentul când sunt luați în brațe și e o anumită stare de iubire, de protecție, de căldură sufletească, de fapt, aici și după aceea, la următoarea etapă, când îi se tot spune, chiar se direct, tot, da, în anumite lucruri îi se spun, critica, nu? da, critica într-un anume fel sau cuvintele spuse în subtil, adică sunt cele care spuse direct sau sunt cele care explicate așa, pe ocolite, dar tot același sistem. Da, și de aici se formează două temperamente diferite. Cei care merg pe programe grele și cei care uh, se ascund și sub verticalitate ascund durerea și trauma. Se simt copiii trădați. Da, nu înțeleg de ce, fiindcă ei văd în astral.
Sufletele văd în astral toate energiile și nu înțeleg ce se întâmplă. Nu înțeleg că nu au conștiință, sufletul nu are o conștiință supremă de sine să înțeleagă toate. Nu vede în ansamblu, vede uh, energia asta și vede, uh, știi, este în ce este el ancorat aici, în familie. Toate energiile și pozitive și negative și nu înțelege energiile astea negative, tonul, vibrația, care sunt ca o respingere de mult. Chiar dacă nu înțelege timpul, de ce nu e acordat, când simte că vrea să fie lângă mamă sau lângă amândoi părinți. Unirea aia, Chiar și când este dus forțat la o grădiniță, nu? da, da, Se simte trădat, abandonat, părăsit, abandonat. da, rămâne trauma de abandon. Ce culoare, ce formă geometrică are în spațiu subtil programul acesta destructiv al trădării? Ce trauma? Trădarea. E vorba de așteptări. Este un tipar care este format la fiecare și în momentul când ai așteptări din partea celui din fața ta, că e de mai multe feluri, celălalt se comportă altfel decât așteptările tale. E vorba de nivele astea ușoare și la nivele mult mai mari deja e formă de agresivitate. Tu mergi pe o linie și ceilalți îți încarcă liberul arbitru și vor să te distrugă. Dar sunt entitățile. Aici este la nivel mult mai mare. Și ce culori în subtil, ce forme sunt geometrice? Da. Azi de la astea ușoare care sunt distorsionate, adică se întrepătrund unele pe altele. De exemplu, tu ai o culoare galb, albastru, uh, violet și celălalt are doar albastru sau galben sau și se răspunde doar cu vibrația asta. Mhm. Nu răspunde la ce așteptări și este cealaltă care Spectrul deja diferă și diferă nu de, este. da. Și mai este partea asta negativă când tu ai lumină și celălalt deja este materia neagră care vrea să te prindă. Adică entitatea care țin, îți țese în jurul tău blocarea și distrugerea și prinderea ca suflet, ca energie. Când se produc războaiele, genocidele, închisorile, sacrificiile, îi se promite ceva și se întâmplă altceva. Una Unde, se spune, alta se face. Da. unde se duce de fapt energia unei emoții negative după ce este eliberată? Mhm. Emoție uh, a unui suflet este o energie a unui suflet modulată pe vibrația emoției care o mănâncă, care o folosește o entitate venită din antiunivers. E modulată energia de lumină pe frecvență. Și atunci, fiind modulată pe frecvența asta, are nevoie de energia asta ca el să se manifeste în universul ăsta. Entitatea să se manifeste în universul ăsta. Fiindcă nu poate, fiindcă el nu este din universul de lumină ca entitate. Și atunci trebuie să genereze o frecvență din negativ
pe corpurile astea cu impregnare de frecvențe prin programe ADN-uri combinate, să moduleze frecvența respectivă sau cel mai dur e când o modulează atât de jos încât poate să intre entitatea, să o consume energia respectivă direct în corp, să preia corpul și sufletul doar să rămână ori închis într-un loc să genereze energie și să folosească corpul că rămâne legat de corp, ori stă undeva lângă corp. Cel mai des stau în spate. Sufletele și corpul energetic e separat. Care ADN-ul? E vorba de hibridare, unde s-a produs hibridările și, și cel mai des hibridările s-au produs în trecut. Când s-au combinat, sufletele nu erau conștiente și s-au combinat. Acum deja sunt în corpul, în fizicul uman. Deja sunt pregătite programele, sistemele. Le e mult mai ușor. În Da, procesul de alchimie emoțională, care este exact secvența de transmutație? Gândul schimbă emoția sau emoția eliberată schimbă tiparele de gândire? gândul schimbă emoția, da, sau mai Emoția eliberată schimbă tiparul de gândire. nu, emoția eliberată întreține, numai când e transmutată, schimbă tiparul de gândire, adică când ești pe energia războiului cu cineva, când ai conștientizat că în războiul ăsta te pierzi pe tine, ai transmutat energia și ai Ai încetat transmutat gândul, ai transmutat uh, programul care generează. sistemul, da, Mhm, da, cu mhm. totul sistem. Dar în primul rând conștientizarea se produce ca o barieră, o întrerupere de circuit de energie care se duce de la entitate la ființa umană. Și atunci, în momentul când ai încercat asta, s-a schimbat gândul, deja s-a transmutat cu totul. Și emoția, și tiparul, și programul. Dar asta nu se face în primul rând în conștientizarea. Și transmutarea se face, îi trebuie o perioadă. Dacă am fi ființe energetice, s-ar face imediat. Dacă suntem ființe fizice, e ca și cum lucrezi, să demontezi ceva care ai construit și nu ți se mai potrivește și nu mai e bun. Aplici mai mult timp Da, această programă da, pentru da, a te convinge că ea funcționează, că ea da, poate transmuta. da. Ce procent din energia unei emoții negative poate fi convertit direct în iubire necondiționată, conform legilor subtile? În momentul când ai conștiința de sine, transformi într-o iubire complexă, adică um, nu e iubirea aia, așa zise, iubirea cu toate aspectele, iubire, dragoste, uh, înțelegere, compasiune, aici se transformă în totalitate. Deci toate Un spectru mai astea larg are un din spectru, da. Când toate le transformi în energie pozitivă, în, în emoțiile astea pozitive, toate. Ele au toate spectrul negativ și toate le-ai retras de acolo și efectiv, e numai energie pozitivă și noi spunem ca iubire, dar de fapt
Iubirea asta e un întreg spectru. Care este antidotul vibrațional cel mai puternic pentru furie, văzut din perspectiva sufletului? Mi-a mai venit o idee, o idee și informație, iubirea, când este transmutată în toate emoțiile astea, dar iubirea iluzorie, care rămâi în toate vibrațiile astea joase, că de fapt compasiunea este mila, uh, fericirea este nefericire și cei care îi observi și îi rămân din iubire, dar de fapt este o iluzie a iubirii, pe negativ. Deci este partea asta de așa zis iubire, dar nu este iubire, este o iluzie a iubirii. Este de fapt iluzia a iubirii este atașamentul și frica și în spate este iubirea asta de atașament, de autosclavism, cum zice, autoinsuficiența asta de a se simți complet și este ce sunt în religie, asemănătoare ca în religie. Vinovăția, toate lucrurile astea, fiindcă rămânând într-un sistem de stat de program, îi se inoculează permanent autosuficiența și zice, rămân pentru că iubesc, nu, iubești, e atașament și sunt programele instalate de sclavie prin așa zis iluzia iubirii. Când le treci și conștientizezi de deja le treci aici. Am văzut și aspectul ăsta și de aceea am vrut să-l așa, O cum să mai repet o dată întrebarea. da, Care este antidotul vibrațional cel mai puternic pentru furie, văzut din perspectiva sufletului? deci furia este energia care este o energie care arde, energia focului. Și aici vine o energie lină, o energie de calm, calmitatea, aș pune într-un cuvânt. Nu, nu vine cuvântul care, furia este foc care In- arde din Incendiu da, necontrolabil. care arde din energia sufletului și ca o autocombustie. Și atunci e ca o energie a apei, un albastru azur care coboară, o vibrație, încetezi să fii foc și ești o energie lină a apei calm, calm. Și atunci devii conștient că furia mănâncă foarte multă energie și încetezi să mai fii furios, da. Și aici este o conștientizare permanentă, fiindcă în momentul furiei se aprinde scânteia aia energetică a sufletului, se deschide ca o breșă foarte mare și descarcă instant corpul fizic de energie bună. Și atunci se trezește fără energie. Și ăsta este un program, fiindcă e vorba de anumite matrici care sunt compacte și cu energie, uh, știi, așa specific ca a focului, de o energie mult mai mare, mai compactă, mai Ap- brută, cum s-ar zice, Apa lină. unui izvor
Lin, Da, este un antidot. da, da. Cum poate fi transformată energia stagnantă a depresiei într-un combustibil pentru creație? Uh, Schimbând tipare, făcând ceva în fizică. Greu se face singur, doar ajutat, văd, fiindcă e o energie stagnantă, toxică, corpul e forțat să rămână într-o, așa zis, stază fizică, să stea într-un loc și să genereze energie mentală, emoții pe energie mentală. Deci se mănâncă și de aici, dar cel mai mult de aici, fiindcă sunt atât de creierul are schimbat de aproape în totalitate vibrațiile. Ah, ce energie distorsionantă are la nivelul creierului. Și procesul de fizico, așa zis fizico-chimic, este pe neurotoxicitate și atunci intoxică în totalitate, în primul rând, mentalul, sistemul de raportare la viață și te ține închis. Și atunci, când tu vrei cu adevărat și simți să-ți aprinzi flacăra din interior, cineva întotdeauna va exista lângă tine să te ajute să schimbi energia, să faci ceva. Dacă vrei cu adevărat, la momentul când se distruge creierul, adică programul este atât de implementat și s-a produs ca o potecă din aia, ca un șanț gros care nu mai poate fi refăcut, uh, și sufletul e conștient, separă, efectiv se separă de corpul fizic și iese, îl lasă. Și dacă nu, întotdeauna există cineva care începe mobilizarea din corpul fizic. Există un protocol subtil universal pentru a transforma invidia în admirație autentică? În primul rând că la entități nu se va transforma niciodată și la suflet scoate program. Ușor, ușor devine conștient că se vede ce are, începe să-și vadă, să se vadă pe el toate părțile bune și să nu mai uh, genereze în afară, că este un program al entităților, că normal vor să se manifeste și ca să distrugă și să posede, au și inclusiv invidia asta. Și atunci, ca suflet, când încep să conștientizez, încep de la tine să vezi toate lucrurile bune din ce le ai. Că de multe ori tu ai lucruri mult, mult Mult mai mai bune bune. decât vezi în afară. Doar că programul îți arată, ți le Te programul provoacă care, la da, generarea acestei. da, emoții și îți mărește, știi cum pe cel în afară vezi mult mai amplu. Mm, Și când începe să desfaci, să te vezi pe tine, că ești mult mai mult decât ce vezi tu în afară, atunci se diminuează ca și cum de la sine și apare partea asta de echilibru cu tine.
Nu te mai uiți în afară și vezi tot timpul partea bună din tine și le mărești și începi să iei acțiune. Cum se modifică structura cristalină a apei din corpul fizic în momentul exact al unei transformări emoționale profunde? Păi depinde dacă e emoții negative, va degenerarea de transformarea celulei în neurotoxicitate, adică o generează o anume toxină și apa întotdeauna e polarizată. Uh, Ea schimbă automat vibrația și este transportorul fizic prin celulă, prin celulă. Fizic și e și energetic, se propagă energetic și apare ca de la lumina asta aurie se face ca un fum negru, se transformă. Și apa nu mai are circuitul ăla odată cu energia, corpul energetic al corpului și rămâne blocat în diferite zone ale corpului. Că o blochează emoția și toxina care rămâne acolo mentală pe program. Și la fel, transmutarea poate schimba calitatea Da, și la fel transporta această. da. Într-un fel, mobilizarea pe tine însuși. Chiar dacă ești conștient și știi ce ai de făcut, schimbi ceva din tine. Pur și simplu și o mișcare, pur și simplu și o emoție, pur și simplu în fizic faci ceva și ai starea de prezență. Nu te duci, pleci într-o energie sau alta, agățat din trecut sau din viitor și rămâi prezent pe ceea ce inițiez în corpul fizic ca acțiune și cu vibrația concentrării pe pozitivitate. Deci, cum s-ar zice, momentul prezent. Care este comutatorul subtil pe care îl putem accesa pentru a trece instantaneu de la starea de victimă la starea de creator? E o întreagă muncă pentru cei mai mulți. Deci, că ies dintr-un sistem. De exemplu, când se este din sistemul, să explic cel mai ușor, că toți înțeleg, tot se înțelege cel mai bine. Când ieși dintr-un sistem religios, de păcătos, de vinovăție de astea, e o întreagă conștientizare. Deci e o muncă, cum s-ar zice, permanentă de conștientizare și de transmutarea fiecărei emoții în parte. Să devii conștient de ea și să o transmuți. Și transmutarea abia la nivel, când se ajunge la o conștientizare, se face instant. Dar trebuie să ai o conștientizare mare. La nivel energetic se face, dar la nivel fizic pentru a aduce și a schimba ceva în tine și a ieși din sistemele astea, este o muncă pentru fiecare emoție în parte să fie conștientizată și transmutată din fizic ca să nu mai genereze acțiuni, emoții și programe. Poate un act de iertare profundă să dizolve un program destructiv vechi de mai multe vieți.
Iertarea este o conștientizare. E vorba de a aduce lumină și conștientizare. Iertarea, la ce se vorbește aici, e mai mult un act de a simți vinovăție sau de a face în fața cuiva o acțiune ca să-i demonstrezi celuilalt. Dar iertarea la nivel de energetică, așa cum trebuie făcută, e o conștientizare, adică separarea energiilor și dizolvarea tuturor vibrațiilor și a energiei ce ai creat negativ. Indiferent că s-a dus în suflete, în creație sau în orice ce s-a creat. Și aici este un act profund de conștientizare și de eliberare. Că și aici sunt mai multe etape. Depinde la ce nivel o faci. Că zice, l-am iertat, dar nu l-am uitat. Nu. L-am iertat, dar să se ducă în lumea lui. Deci astea sunt etapele, alea nu sunt conștientizări ale iertării, a, a dizolvării energiei, vibrației destructive care a generat prin creațiile care le-am făcut. Nu. Abia când se ajunge la conștiința supremă, actul de iertare e ca o generare de vibrația, așa zis, a sursei, prin toată creația negativă care ai făcut-o și a dizolva toată creația asta negativă și a trage-o și a transmuta-o într-o vibrație pozitivă sau aduce-o în sursă. Asta este nivelul suprem al iertării ca o energie și ca o vibrație. Ce rol joacă glanda pinală ca parte fizică de acces pentru reprogramarea subtilă? În momentul când sufletul a făcut etape de conștientizare, aici e un sistem magnetic, nu e un sistem electric. E un sistem magnetic neurotransmisător. Pe anumite văd cristale. Uh, și sunt două forme de folosire a glandei pineale. Forma de conștientizare supremă care unește cu sufletul și nu mai lasă să fie folosită și e forma de folosire într-un sistem tot religios, pot să spun, ca să se înțeleagă, când sunt clarvăzătorii ăștia programatori de programe și destine. Sunt puși artificial. Și artificial le e și ținută glanda pineală. Și este cea a conștientizării, așa zis de sine, cu totul cu suflet, cu spirit, cu conștiință, când uh, vedem informațiile și descoperim informațiile pentru conștientizarea noastră, nu pentru a programa un sistem. Că în cele mai mari majoritate și noi, până la urmă, reprogramăm un sistem în momentul când avem conștientizarea maximă și dăm informații din
alte nivele, tot așa se reprogramează, dar de fapt e, e o altă vibrație, o altă energie și e ceea ce suntem noi. Că e accesul și glanda pineală, e accesul nostru, sufletul își păstrează capacitatea de accesul nostru vizual în dimensiunea asta, tot ceea ce este dincolo. Indiferent că e programat sau că e conștiință înaltă sau că este programat într-un sistem. Care este cea mai mare capcană subtilă care ne face să ne întoarcem la un program destructiv după ce l-am înțeles? Mm. Subtilitatea care nu e înțeleasă a programului respectiv. Dar nu te întorci imediat, că e subtilitate foarte mare și te întorci ușor, ușor și te trezești în el după un timp. Și te întrebi ce m-a făcut să reajung aici. Și abia de atunci începe cu adevărat Conștientizarea, da? conștientizarea, fiindcă ai căzut de 2, 3 ori în el, vezi canalele subtile și abia atunci începe cu adevărat conștientizarea, că până a conștientiza definitiv mai cazi de câteva ori în capcanele astea, până se descifrează pe diferite linii. Ce pact sufletesc inconștient ne ține legați de suferință și cum poate fi el dizolvat? Faptul că corpul fizic e pus în sufletul e pus în carcase limitate și nu li se închid anumite unde, accese, dar asta nu e pe perioadă delimitată, nelimitată. Este pe o perioadă limitată. Și în momentul când începe să văd o energie de lumină închisă așa, care într-o cutie și la un moment dat rămâne, îi se scurge, este curentat într-un fel, este mâncată energie. Dar undeva se produce ca o explozie internă și sparge cutia respectivă și merge în etape în sus. Deci e vorba de în universul Matrixului, e vorba de uh, unde merge sufletul să experimenteze într-o formă așa zis, într-un corp limitat, într-o carcasă limitată. Indiferent că e corp uman sau animal sau orice. Sunt în alte universuri. Și unele sunt mai largi, spectrul e mai larg, altul spectrul e mult, mult prea strâns de experimentare. Care sunt factorii din mediul subtil care întăresc cel mai mult programele destructive? Programele însăși, mersul societății, adică e deja format un sistem, gloată, sistem gloată, și atunci când ieși din asta, e singur. Și e ca un cordon care tot rupi coarde din el, fire din el, până îl desfaci. Deci însăși sistemele în sine sunt, că e religios, că e social, că e organizatoric în orice formă, că sunt bine structurate. Și până ieși din ele, deja ori ești obosit și pleci
și nu mai vrei nimic, ori pleci ca o lumină și spargi, adică se distruge, cum e, să distruge carcasa asta care e închisă ca negregori și începe să vină conștientizarea. Fiecare face în forma lui. Ce rol joacă câmpul morfogenetic al familiei în menținerea unui program de autosabotaj? Impregmat, impregnată informația morfogenetic e ca și cum e impregnată informația într-un loc, un timp și spațiu ca o bulă temporală din trecut, cel mai mult. Ești din viitor, dar cel mai mult din trecut. E ca o capsulă în timp din trecut și te leagă permanent prin sisteme, programe, ADN-ul, adică anumite structuri energetice de sistem și nu poți ieși din el în momentul când ai conștient, e ca și cum, ce spuneam, desfaci cordonul și începi să rupe cordonul din trecut, să deschide știi cum, ca tunelul, nu tunel, că nu e, um, portalul de lumină și începi procesul invers. Există o masă critică de conștientizare colectivă și poate dizolva automat un anumit tip de program destructiv la nivel planetar? Da, dar nu se dezolvă instant. Că să dezolvă instant trebuie să fie 100%. Este ca un proces de dizolvare. Care E ca o duce la... spălare. Da, cum se face ca o spălare unei haine. Nu se face instant. La nivel de conștientizare de suflete se face, dar în procesul de ieșire dintr-un sistem fizic, matrixului fizic, Mhm. e ca o spălare de haine. O haină nu poți să o bagi în apă să speli imediat. Trebuie frecată. Adică să speli programul, să dizolvi programul respectiv. Cum influențează ciclurile lunare sau eclipsele procesul de eliberare a unui program adânc înrădăcinat? Astea sunt sisteme de fluctuații, astea fiind nave, fiind energii foarte puternice, sunt energii care uh, distorsionează câmpurile foarte mari. Și atunci creierul fiind de electricitate, normal că intră la nivelul creierului și program, că sunt, am zis, anumite frecvențe care le generează. Acum nu prea mai merge așa de mult pe lună, pe toate astea nu mai merg deja le-am instalat pe Terra și sunt instalațiile astea undelor puternice. Mhm. Acum nu mai merg programele vechi să te uiți la lună sau să le urmărești. Că s-au produs hibridări foarte multe și nu mai merge să fie dirijați de din afară. Sunt dirijate de din afară, dar s-au instalat pe Terra undele astea și sunt activate când vor și când au nevoie. Care este rolul ghizilor spirituale atunci când o persoană este blocată într-un program de doliu prelungit? Păi depinde ce ghid spiritual sunt. Poți să rămâi într-un De- doliu permanent. Și cei care sunt lângă tine, însă alt suflet care te mobilizează, nu este ghid spiritual. Este însăși
produce un câmp vibratoriu și se produce schimbarea de emoții și motivarea care ți-o produce celălalt suflet. E vorba cum văd eu lucrurile aici, nemai crezând în ghii spirituali. Cred în conștientizare, în vindecare, văd cum celălalt suflet și-a rezolvat, și-a vindecat emoții. Pot să fie pentru celălalt prea mult spus ghid. Da. Ca un prieten, da, Pseudo-ghid. ca un prieten care îl ghidează pe ceea ce a conștientizat el. Asta cu ghizii sunt la nivel de o informație veche care s-a distorsionat foarte mult. Pot să fie și ghizi din lumină, dar nu prea ajung așa de mulți. Deja sunt lângă tine. Un suflet care s-a vindecat și ca și cum îl ține cel pe celălalt de mână. Știi că când un șchiop conduce un orb. A venit imaginea în Da. față. Da. Și amândoi se completează și ajung în punctul de vindecare. Care este saltul cuantic de conștiință care face un program destructiv să nu se mai poată întoarce niciodată? Conștientizarea supremă ceea ce ești din creație. Te vezi pe tine așa cum ai emanat din creație și ești conștient în totalitate. Nu trebuie să faci nimic, nu trebuie să... Conștiința supremă de sine. Și nu mai poți fi manipulat, așa zis, într-o direcție sau alta. Te duci, vezi informația, dar nu rămâi acolo ancorat. Știi ce ești tu, ca suflet, ca spirit, ca și conștiință, ca matrice originală și ca sursă originală emanată să creezi pe o energie și pe o informație. Atunci nu mai poți fi tras. Și în momentul când vrei să te eliberezi și pleci, că conștientizezi în universul ăsta că este, într-o formă mai retorică să spun, este pe duc, adică se autodizolvă, fiindcă s-a terminat formele astea de creere, de a crea. Și atunci este conștiința de sine, te retrage în sursă și pornești spre altă formă de creație care este cu adevărat liberă. Deci s-a experimentat, cum s-a zice, să cam încheie experimentarea dualității a început. Experimentele dualității, să începe conștientizarea și autosepararea. Că se face separare. Momentul când ți-ai înțeles emoțiile, știi că emoția pozitivă are și un reflex negativ, nu mai intri în ea. Ești observator, ești conștient. Nu-și generează o altă emoție negativă. Și atunci se produce separarea conștientă. Separarea și nu mai este efectiv. N-are nimeni ce să-ți facă nicio entitate, că nu-ți mai găsește în mental și în fizic nicio ancoră pe nicăieri. Că tu le-ai înțeles toate jocurile și
tipurile fiecarei emoții și fiecare strategii care o aplică ei. Și de aici începe ușor, ușor închiderea, închiderea creației ăștia. Ce înseamnă, la nivel subtil, să devii observator și nu victima propriilor emoții? În momentul când devii observator, devii și conștient. Nu poți să fii de observator dacă nu ești conștient. Că atunci nu poți să intri în starea aia de liniște ca să-ți studiezi un pic emoția, să o înțelegi și să vezi stereotipurile în care ai fost tras în ea. Să vezi mecheria prin care ai fost tras. Și aici trebuie să ai un nivel de conștientizare de sine și anumită informație. Și corpul ți-e mai limpede și totul. E de la carcasă până la cel mai înalt nivel. Zic de la corpul fizic. Că eu nu văd numai corpuri fizice, sunt foarte multe corpuri în care stau sufletele și experimentează limitarea. Cum putem accesa starea de conștiință în care un program este văzut nu ca o problemă, ci ca o cale de inițiere? Tot prin conștientizare și nu este o inițiere. E ca o vindecare. L-ai înțeles. Și atunci este inițiere când l-ai înțeles. Și l-ai desfăcut în toate laturile. Îl vezi și l-ai desfăcut în toate laturile. Și atunci e ca și cum închis și dizolvat. Energia ta este trasă de acolo și ce este energia vibrațională negativă ca și cum se retrage, se duce în forma ei inertă. Care este cea mai înaltă formă de conștientizare pe care o poate atinge un om întrupat și cum transformă ea materia? Conștientizarea de sine, a cine este, în totalitate. Și produce însăși în el toate stările pozitive și bucuria, înțelegerea, autovindecarea. Și nu trebuie să facă nimic sau să spună nimic. Sufletele simt și înțeleg. Este exemplu la nivel tăcut. Că te întreabă tu cum ai făcut. N-am ceva să spun. Doar fi observator. Și vezi ce fac și vezi ce spun. Auzi ce spun. Și într-o formă sau alta le dai ca o definiție. Cum Și acționează? ești, și Da. ești tu însăși în toată splendoarea ta, conștientizezi cine ești, conștientizezi creația din jurul tău, conștientizezi tot ce este, să zicem, însuflețit, indiferent că este programat sau neprogramat. Conștientizezi partea de lumină în totalitate.
și partea negativă, dar fără să o accesezi partea negativă, că e înțeleasă. Da. Vreau să întreb cum acționează o afirmație asupra unui program destructiv? Îl scrie peste el, îl dezolvă sau îi schimbă frecvența? Toate. Depinde Toate. la ce nivel e făcut. În momentul când îl dizolvi, se dizolvă în momentul când te-ai vindecat, când ai separat toate energiile, nu mai ești în dualitate. Adică nu mai cobori. Bine, la nivel de fizic mai accesezi câte o emoție negativă, dar imediat te separi de ea, că îi devii conștient. Este imposibil când duci o viață socială, așa zis, trăiești între celelalte suflete și experimentezi în lumea asta, le mai accesezi, dar imediat le dai drumul, le conștientizezi, nu rămâi cu ele. Și sunt pe toate nivelele. Când deja s-au dizolvat, deja e o formă de vindecare supremă și ești conștient de sine în totalitate. Și atunci se face și ușor, ușor desprinderea de tot ce se numește experimentare în universul carcaselor, de tot felul, corpurilor limitate, carcaselor, care sunt programate. Care este rolul tăcerii interioare sau a meditației în reprogramarea conexiunilor sinaptice destructive? Intri ca într-o liniște interioară, într-o stare, așa zis, complexă. Dar sunt stări complexă și asta pe ansamblu se numește liniște, că sunt combinate. E vorba de iubirea asta care accesează așa zis emoțiile și stări. Emoții, stări deja, aici sunt deja stări, ca intră într-o liniște. Emoțiile sunt vibratorii de lumină, pe culori și pe când stările sunt liniare, ca într-o formă de concretizare. Și ajungi în stările astea, în ele, ești în ele și îți place să fii în ele și stai pe unda lor. După aia, când ieși și în corpul fizic, când miști, poți să ieși pe unda lor, dar ești și pe unda emoțiilor pozitive. Că le exprimă în momentul că e ca o fascinație când le descoperi cu ochii și cu mintea fizică. Și atunci se produce emoție, deja e vibratorie. În starea meditativă deja e starea care ești în ele. Ca o liniște, ca o apă curgătoare lină, ca undele line care nu distrug, vindecă și aliniază. Cum putem folosi intenția conștientă pentru a direcționa energia eliberată dintr-un program destructiv către un proiect constructiv? În primul rând separe energia negativă de energia pozitivă. Se dizolvă. Energia se dizolv programul, se separă energia negativă, câmpurile negre și atunci ești pe lumină și se concretizează bula de lumină și imaginile, creație, ceea ce vrei să creezi. Și se produce o energie și începi să le manifesti. Când creezi liber și te-ai separat
Când deja încep să ai, când mai intră printr-o emoție negativă, deja ți se scurge energia care ai creat-o. În momentul când intră printr-un program, în corpul fizic, în creația ta, o emoție negativă în ceea ce creezi, deja ți-a mâncat energie și ți s-a dus din forma de manifestare a ceea ce vrei să creezi când ești aici. Care este metoda subtilă prin care un act de recunoștință profundă dizolvă vibrația de lipsă și sărăcie? Tot conștientizarea, fiindcă conștientizezi că nu e sărăcie, că ți-ai scos programul din cap de sărăcie, că nu e sărac însăși ca ființă de lumină, nu e sărac, indiferent. În momentul când vezi atâta bogăție în jurul tău, natură, creație manifest, natură, pom, verdeață, plante, animale și ceea ce poți să faci ca și creator, e nu ai dizolvat programul de sărăcie, că este un program care te ține limitat și că energia să scurge în jos, către entități se mănâncă. Noi suntem cu natura și natura este cu noi. Da. Nu Vorbesc, putem fi săraci. da. Vorbesc de ce este aici, de conștientizarea de aici, din corpul fizic. Și ce s-a făcut ca și tehnologie și ca și efectiv ne asimilăm și o folosim în ajutorul nostru, nu împotriva noastră. Și atunci distruge sistemele de programare care sunt programate ele. Deci, cum s-ar zice, te folosești de ceea ce este. Și sărăcia este un program bine înrădăcinat. Că e limitarea, de fapt, a manifestării noastre ca ființe. Asta se vrea prin programul sărăciei. Să nu putem să ne manifestăm energia. Ce se întâmplă în structura sufletului în timpul unei sesiuni de hipnoză regresivă, când se ajunge la rădăcina unui program? S-a dizolvat, se desface pur și simplu nodul ăla și rădăcina și se duce ancora de care ești prinsă în trecut, în care s-a format printr-o experiență. Efectiv, se duce către corpul vii și se dizolvă. Dar dacă nu este conștiința și nu este tiparul și programul, se releagă. Nu acolo, dar în alte ancore. Se duce în alte ancore pe sistemele noi. Dar el, când e conștientizat în totalitate, se rupe ancora din experiența trecută, se dizolvă, se desface, se înțelege, se separă energia luminii de energia de întuneric și se adună, se adună lumina și vine Se în corp, eliberează cauza, da, și se, se așează pe corpul fizic, dar dacă nu este atenția și conștientizarea aici, pe sistem și pe program, se releagă întotdeauna la câte ceva și energia se duce în locul respectiv. cum Este un poate, nod,
care Mhm. se descarcă la entități, o energie care se descarcă și o folosesc entitățile. Da, Cum poate fi folosită energia sexuală ca forță creatoare fundamentală pentru a dinamiza procesul de transformare? păi este cea mai mare energie. O retransformi în corpul fizic, în manifestarea ta. Poți să faci ce vrei, o transformi în energie creatoare. Adică ai vitalitate în corpul fizic. Poți să faci acțiuni. Fiindcă nu e efectiv energia, așa zis, creativ-sexuală, este o întreagă bulă foarte mare, care eu o folosesc în toate formele și în toate direcțiile, pe toate programele, de mulțirea lor, de creația lor însăși, prin își pun hibrizii în lumina asta, o modulează pe energia, este modulată prin programe de folosire rămâi o anume vibrație de emoție, de suferință, și ei își cresc în energia asta creativă, fiind modulată pe celulă, își cresc pui, tot ce vrei, sunt tot felul de. A doua este folosită când este luată în toate direcțiile, în metaversuri și dusă direct în anumite forme de celule foarte mari care o capsulează. Și atunci când devii conștient de asta, deja ai rupt emoția, ai rupt programul, ai dizolvat totul, ai vindecat, îți rămâne ție și ai energie maximă pentru tine. Și ți se întărește corpul fizic. Cum putem ancora o nouă stare de conștiință în corpul fizic, astfel încât să devină un obicei automat? Astea sunt etape. Nu se face dintr-o dată. Sunt etape de conștientizare. Chiar dacă sufletul știe, în corp fizic sunt etape de conștientizare. Ca să ai conștientizarea aia să devină automat și să devină permanent, nu automat, permanent, sistemul ăsta de energetic, ceea ce suntem noi ca ființă în corpul fizic, legat de corpul fizic prin codurile originale. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar lui permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4.
Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, complectează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Bine, ai revenit, cum te simți? Foarte bine. Interesantă. Energia emoțiilor și separarea și vindecarea. Da. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și descoperire a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!